Bun venit la podcastul Învață cu Inima, un podcast născut din drag pentru copii, natură și umanitate. Vei descoperi povești inspiraționale despre dascăli care predau cu inima, copii care învață cu bucurie și despre legătura profundă dintre minte și suflet. În episodul de astăzi discutăm despre importanța curiculumului verde și relația lui cu evoluția pieței muncii la nivel european și cu meseriile viitorului. Până la finalul episodului de astăzi vei afla de ce este importantă educația verde, ce este Pactul Verde European și cum influențează el educația, care sunt beneficiile pentru copii ale unui curiculum verde și sfaturi pentru părinți în căutarea școlii potrivite pentru copiii lor. O am alături de mine pe Miruna Țățacu, învățător la școala primară Montesanu și mă bucur și coordonator pedagogic al proiectului, din partea echipei pedagogice al proiectului SHORE, Feel the Nature, Heal the Ocean, proiect care își propune să crească nivelul de literație al copiilor în domeniul oceanului planetar. Miruna, mă bucur tare mult să discutăm împreună despre curriculum verde. Este ceva ce avem împreună, bucuria și conștientizarea importanței școlii și educației în privința creșterii nivelului de conștientizare și unei atitudini verzi. Este ceva ce ai în tine. Și bun venit la episodul de astăzi. Mulțumesc, Marta! De ce este importantă educația verde? Deoarece rolul școlii este să-i pregătească pentru copii, pentru viața de adult, inclusiv pentru a avea o meserie și pentru piața muncii, așa cum va arăta ea în momentul în care ei cresc. Sustenabilitatea va reforma și reformează deja și în timp ce noi avem această filmare, Piața Muncii, ea reprezintă calitatea unei activități umane de a ține cont, de a se desfășura fără a epuiza resursele naturii și fără a periclita șansa viitoarelor generații până la urmă, de a trăi. Din punct de vedere economic, sustenabilitatea schimbă totul în jurul nostru, schimbă modul în care sunt organizate, se iau deciziile în cadrul organizației, modul în care sunt organizate afacerile, inclusiv modul în care noi ne comportăm ca și consumatori. Să alegem, de exemplu, să ne îmbrăcăm în materiale care protejează mediul sau să consumăm cât mai natural, cât mai local, în loc să cumpărăm alimente care sunt aduse de la mii de kilometri distanță. Toate profesiile sunt legate de sustenabilitate. Nu există o profesie care să nu fie impactată de această tranziție. Și vor exista profesii care se vor schimba, adică vor dispărea. Altele meserii pentru care va fi necesară dobândirea de cunoștințe, de abilități specifice, astfel încât să poată să se desfășoare în această cheie a sustenabilității, inclusiv pozițiile de management, pentru că va exista clar cerința ca un manager să poată să ia în toate deciziile pe care le ia, să poată să fie conștient de impactul deciziilor lui asupra mediului înconjurător. Bun, care este rolul școlii? Cum spuneam, rolul școlii este să pregătească copiii pentru această tranziție care se desfășoară încă din perioada actuală. România este parte din continentul european, iar în cadrul continentului european este un acord politic, el se numește Pactul Verde European, ce presupune, adică toți liderii Uniunii Europene liderii politici și-au luat angajamentul ca până în 2050 Europa, continentul european, să fie primul continent neutru din punct de vedere climatic. Și totodată ca să se reducă emisiile de gaze cu efecte de seră cu cel puțin 55% până în 2030, adică foarte rapid. Și asta presupune că un copil care este elev astăzi va lucra cu siguranță într-o organizație publică sau privată sustenabilă. Și fișa postului este caracterizată, va avea ca o valoare centrală aceea sustenabilității.
Ce a dezvoltat școala Montesano prin proiectul SHORE? Miruna, cum spuneam, ai un simț aparte al naturii și al responsabilității școlii pentru a cultiva această atitudine verde în copii. Prin proiectul SHORE, finanțat din programul Horizon Europe, programul Comisiei Europene care finanțează inovația în educație la nivel european, proiectul și-a propus să crească nivelul de literație al copiilor în domeniul apei, în domeniul oceanului planetar și inclusiv să dezvolte un curriculum adaptat și un manual. Povestește-ne mai multe despre ce faceți legat de acest subiect. Proiectul SHORE este o foarte mare realizare a școlii noastre, noi fiind anul acesta singura școală din România care a beneficiat de această finanțare, așa că ne mândrim cu asta. Proiectul SHORE a adus o foarte mare valoare școlii noastre, eu așa simt, iar noi ne-am propus, așa cum spuneai tu, să dezvoltăm un curriculum verde. Un curriculum verde înseamnă mai mult decât acea clasică săptămână verde într-un an. Care a fost procesul prin care ați ajuns la crearea unui manual verde dedicat apei? Procesul a avut mai multe etape. Am început prin aranjarea mediului în clasă pentru a putea introduce copiii în această atmosferă și pentru a simți mai bine. Au contribuit și ei, au creat pești, au luat chiar și acasă, le-am spus cu o săptămână înainte că urmează să facem asta și s-au oferit să confecționeze și acasă. Au făcut pești, nuferi și multe alte elemente, am decorat împreună. Apoi am avut un colț întreg dedicat studiului apei, cu cărți de specialitate, cu articole, cu poze, chiar cu enciclopedii. Apoi au avut de realizat un proiect autodirijat. Ce a presupus asta? Fiecare copil a ales cum să privească apa, prin prisma poluării, a faunei, a biodiversității. După care, după ce a citit, s-a documentat, au realizat un proiect prin care au expus ceea ce au învățat ei. La ceva timp distanță, după ce au realizat acest proiect, am avut o excursie în Delta Dunării, mai mult de o excursie, de fapt, am fost câteva zile plecați. E chiar foarte important să facem diferența între ce presupune o excursie și ce presupune o ieșire tematică a școlii. Exact. Da. Care e diferența? O excursie are rol mai mult de relaxare, aș spune, dar cumva ieșirii din ceea ce facem de zi cu zi. Pe când această ieșire tematică a presupus și studiu, dar cumva ascuns. Au învățat jucându-se, aș spune. Și cum spuneam, a fost și prima noastră ieșire de mai multe zile. Dincolo de conectarea pe care am avut-o cu copiii, au avut și aceste activități, cum ar fi o acțiune de ecologizare a unei zone din Delta Dunării. Acolo au putut vedea clar ce impact are poluarea asupra mediului. Au fost chiar uimiți să vadă ce se lasă în urma noastră a oamenilor după ce am ieșit la pescuit sau la un picnic. Iar ei au avut grijă să curețe foarte bine acea zonă și în felul ăsta și să conștientizeze și rolul nostru și al acestui proiect și nu doar al proiectului, cât al nostru în lume. Și cu toată această bogăție pe care au acumulat-o atât studiind cât și experimentând, trăind, stabilind o legătură directă cu apa, ați revenit și ați început procesul de creare a manualului dedicat. Ce presupune acest manual? Sună foarte complex, chiar și pentru noi profesorii. Pot să spun că la început ne-am speriat puțin de acest termen de manual și am avut puține emoții în legătură cu el. Ales că urma să fie creat de copii. Asta era, de fapt, în legătură cu asta era emoția. Am crezut că va fi nevoie ca noi să corectăm foarte mult sau să intervenim foarte mult peste munca lor, dar nu a fost cazul de asta. Ce au avut concret de făcut a fost să creeze niște exerciții ei înșiși. Având la bază ce? Disciplinele din curriculul național,
dar și inteligențele multiple. Înainte să se apuce propriu-zis de treabă, au avut și un chestionar în care au descoperit ce fel de inteligență predomină la ei. Apoi, la fiecare dintre ei. Apoi s-au apucat, cum am spus, de crearea acestor exerciții care au ieșit foarte, foarte bine, diverse și s-au descurcat de minune. Dă-ne un exemplu, un exercițiu care creat de un copil pe o anumită disciplină, în funcție de un anumit tip de inteligență pe care copilul respectiv o avea și care figurează acum în manualul verde. Ce-mi vine acum în minte este un copil care era convins că are inteligență logico-matematică și după ce și-a făcut acest test a fost chiar dezamăgit că nu i-a ieșit această inteligență, lui ieșindu-i cea muzicală. Pentru mine dominantă. Pentru mine nu a fost surprinzător pentru că el creează melodii la pian, adică și nu cu note sau pur și simplu le și reține, are această ușurință, da. Și bineînțeles că i-a ieșit această inteligență și a fost foarte dezamăgit. Apoi s-a apucat de treabă și primul exemplu care îmi vine în minte de la el, a făcut 2 pagini de exerciții, deci nu un singur exercițiu, a fost realizează un cântec folosind cuvintele apă, scoică și încă am mai pus acolo câteva elemente legate de apă. Deci exerciții ușoare, adaptate pe fiecare nivel de vârstă. Dar pentru copii e extraordinar să simtă că ei au contribuit la crearea unui manual după care vor studia atât ei cât și copiii generațiilor următoare. Bun, care sunt planurile de viitor ale școlii în dezvoltarea curiculumului verde? Pe baza exercițiului de pilotare pe care l-ați făcut și l-am făcut anul acesta prin intermediul proiectului SHORE, dedicat apei. Planul nostru este să dezvoltăm încă alte 4 manuale legate de natură cu alte elemente, cum ar fi foc, spațiu, aer și pământ. Împreună formează cele 5 elemente din care este format universul, până la urmă. Bun. Ce sfat dai unui părinte legat care este în căutarea unei școli potrivite pentru copilul copiilor? Din perspectiva, ce întrebări să pună prin care să se asigure că școala respectivă este conștientă de importanța dezvoltării unei educații, pregătirii copilului pentru viitoarele meserii sustenabile și pentru o atitudine corespunzătoare în privința protejării naturii. Sfatul meu ar fi să pună cât mai multe întrebări legate de acest lucru. Cum ar fi? Să se intereseze dacă școala folosește, așa cum ai spus tu mai devreme, hrană organică și cumpărată cât mai mult, atât cât se poate, local, de la noi din țară. Dacă reciclează, pentru că și acesta este un lucru foarte important, dacă există ore sau acest curriculum, cum îi spunem noi, care ajută la conștientizare, la creșterea conștientizării legate de ceea ce se întâmplă acum la nivel global, pentru că este îngrijorător din punctul meu de vedere. Deci tu, ca părinte, ai vrea să vezi că atât sunt antrenate în această școală, este antrenată atât ca un antrenament al minții, al creierului, cât și al experiențelor practice de zi cu zi în care copiii cresc și prin care adică în mod experiențial să crească cu o atitudine, să fie o naturalețe a lor, că protejarea naturii. Mi-ar plăcea să le fie insuflată, într-adevăr, nu doar la nivel verbal. Mi-ar plăcea să existe excursii, mi-ar plăcea să fie copilul expus, să vadă, să simtă, pentru că atunci când trăiește o experiență este diferit față de atunci când doar citește. La nivel teoretic, foarte mulți dintre noi știm lucruri, dar de fapt să facem saltul către a și face ceva și către a și vedea efectiv ce se întâmplă în jurul nostru.
conștientizare. Miruna, îți mulțumesc mult pentru discuția noastră de astăzi și mă bucur că am început și am încheiat împreună seria podcasturilor dedicate proiectului SURE. Într-adevăr, este un proiect care reprezintă o realizare extraordinară pentru școala Montesano și bazată pe tot ce a clădit în acești ani, atât din punct de vedere al excelenței în educație, dar și al grijii pentru natura, pentru mama natură. Rămâneți alături de noi pentru alte povești inspiraționale legate de educație, copii, natură și umanitate, privite și trăite în cheia în care noi ne bucurăm de viață, respectiv cheia inimii.